Hei, salut, eu sunt Iani și astăzi, ne vom juca Mobizent, adică nu știu cum se zice, mă rog. Haideți să ne uităm aici și să vedem ce ne pică din rotița aceasta și ei, ne-a picat aceste două, cum să nu săgeanta așa și haideți să îi dăm play, nu? Ha, trofeu. Ce? Na, dai. Sunt începător, aș putea spune. L-am de 2 zile. Bă. Ce trebuie eu să fac? Da, mă rog, hai ca să începem. Că am stat prea mult la vorbăraie. Vreau să ies de acolo. Și hai să dăm aici. Nu știu ce naiba s-a întâmplat. Că eu când m-am jucat uitați până la... Am ajuns la 31. Și haideți să îi dăm play. O las mai încet? Să o las așa? Ne, hai las-o mai așa. Hai ca să... Ui! A, stați. Îmi dau asta. Îmi dau asta. Nu. A, ba da. Îmi dau 2 acestea și 2 de acestea. Și apoi fac așa, nu știu ce am făcut. N-am făcut bine oricum. Și eu aș vrea să sparg acele baloane ca să cadă peste ei pietrele. Tactică bună. Yay! Și acum dăm așa. Ui! Stați, fiți atenți. Am dat ca să fie mai mulți. Yay! End level. Eu zic că mai fac, nu știu, puțin. Adică bani. Haideți să... Mie îmi place jocul ăsta că eu îl știu de mult. Jocul ăsta e inventat de mult și mereu, de mult îl știu. Și eu nu știu la ce l-am mai dezinstalat. Pentru că mie îmi place. Nu. Nu știu la ce am dat aia. Nu, te rog. Vreau așa. Yay! Whee! Au câștigat. Nu pot să cred că au câștigat. Din nou. Să apăsați pe acesta când. Deci când dați așa, apăsați pe el ca să da cu 3 de alea. Păi fi varvo, copilul mic. Nu. Ce am făcut? Eu o să-mi dau multe de astea, adică o să-mi dau multe, pentru că, consider că mai bine e să câștig de fiecare dată. Yay! Bam! Și dacă vă jucați jocul acesta, să țineți minte să le dați mai mereu la bază, trebuie să le dați. Bam, am apăsat pe el și s-a deschis. Ui! Bum. Ăsta e aici.
Acum eu n-am cum să câștig. Pentru că e un domn acolo. E un domn acolo sub praștie. Dar mai bine o iau de la început. Bui, de fapt bui așa. Și dau așa. Doamne! End level și au câștigat. Iar au câștigat. Nu, eu nu mă las până nu-l fac. Trebuie să dau acolo în gaura aia, mă. Trebuie să pice unul acolo în gaura aia de acolo. Yay! Yes! Yes! Și l-am făcut. Hai că mai fac un level și cam atât. Eu în momentul de față când filmez o fac de pe telefon. Revin când se termină reclama. Și în cele din urmă am revenit. După ce s-a terminat reclama de 1 minut. Yay! Bine că n-am mai filmat. Că vă plictiseați, vă spun. Păi aici n-am nicio șansă. Aoleu, a făcut un nou aia când am dat în ea. Bam! Acum nu știu unde să mai dau. Ui! S-a dus acolo. Pe acolo s-a dus. Ui! Hai mă, încă un level. Totuși așa de drag. Și vom închide episodul. Ba nu, stăm 10 minute aici, mă. Hai, stăm 10 minute aici pe chat. Ui! Bam! Bam, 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 bam! Bam! Aoleu, cum s-a dus alea. Dudă. Dar eu am terminasem de mult. Bam! Hai, explodează TNT-ul. Bam! Și bum, bum! Și acum o dau pe asta. Uitați-vă cum va face un nou. A făcut un nou și s-a dus în sus. Vreau să văd unde cade. S-a dus pe acolo. Ui! Hai mă, încă două, mă. Hai mă, încă două, mă. Încă două leveluri. Să nu uitați să dați un like și un subscribe dacă vreți susținere, adică vreau susținere de aia blană. Dacă vreți să mai vedeți de astea pe canal, vreau susținere de aia blană. Dar blană de tot. Nu blană înfiletată, măi. Dacă cineva spune că există mai multe blane, eu spun că mai există doar blană înfiletată, atât. Nu s-a mai putut inventa altceva decât blană înfiletată. În fine, haide încă un level și gata. Am și spus că mai facem 2 levele. Vreau și o să ajungem la... hai că revin când... Da, și am revenit. Mi-a dat o reclamă între timp, mai bine am făcut. Și vreau să spun că mai facem doar meciul acesta. Asta vreau să spun mai devreme. Sau nu mai știu, că am și uitat la cât am stat. Bam! Meciul ăsta e pierdut. Dar nu înțeleg la ce îi spun meci, când acesta nu e. Ce-am făcut? L-am explodat. Nu, că trebuie să-mi dau 1000 de ăștia.
Bam! Și acum, desigur că mai îmi dau unul. Și încă unul. Sau îmi pot da o de asta. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Sunt nevoit să folosesc de astea. Bă, dar de ce nu moare, mă? Eu ce fac? Ce fac? Ce fac? Întreb. Îl pierd, ca altceva n-am. Și cam atât a fost cu episodul acesta. Sper să dați un like, un subscribe, clopoțel și cam atât. Și da. Să știți că o să apară un episod foarte tare, nu știu cu ce joc, dar va apărea un episod foarte tare. Așa că stați ochi și urechi pe canalul meu. Pa, pa!